Bună ziua și bine ați venit la ședința Consiliului Local. Dau cuvântul domnului președinte de ședință, domnul consilier Ion. Bună ziua, bine ați venit la o nouă ședință de Consiliul Local, la aferență lunii martie 2021. Domnișoara secretară are ceva să ne transmită, vă rog frumos. Bună ziua! Vreau să vă aduc la cunoștință că această ședință este înregistrată audio-video de către operator TV autorizat conform hotărârii Consiliului Local 6 din 2021 și este sub rigorile legii. Pentru asigurarea unei bune calități a înregistrării, este necesar ca exprimările să fie clare, iar conversațiile simultane să fie evitate. Este interzisă copierea, prelucrarea și sau difuzarea înregistrărilor sau imaginilor, fotografiilor sau capturilor de ecran și folosirea lor în alte scopuri decât cele prevăzute prin procedura aprobată de către dumneavoastră. Domnule președinte, aveți cuvântul. Mulțumim. Ați primit fiecare consilier o invitație la ședință cu ordinea de zi. Să votăm cine este pentru ordinea de zi a ședinței din astăzi. 13 voturi, vă mulțumim. Aveți fiecare consilier procesul verbal al ședinței trecute din 11 martie 2021 în față. Ați citit? Cine este pentru procesul verbal? Mulțumim. Și asta, domnul primar, să nu mai faci o ședință de acum, că nu este domnul consilier Vornicu. Să-l consultați întâi pe dumneavoastră, că ați văzut că am avut probleme pe rețetă și am făcut ședința fără dumneavoastră. Ce problemă? Întâi să-l consultați. Ce problemă? Că nu se putea face ședința, adică că nu era dumneavoastră. Mă copia, am înțeles, doar că comuna nu stă într-un nou. Mergem mai departe. La primul punct pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării statutului de funcții pentru aparatul de specialitate al primarului comunii și pentru instituțiile și servicii publice de interes local. Doamna secretară, aviz? Proiect de hotărâre are aviz de legalitate. Comisiile? Aviz favorabil. Trecem la vot. Articolul 1. Cine este pentru? Mulțumim. Articolul 2. Cine este pentru? Mulțumim. Și pe total, proiect de hotărâre numărul 1. 13 voturi. Mulțumim. Trecem la punctul 2 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii numărul 90 din 31/10/2017, însușirea inventarului bunurilor care aparțin în domeniul privat al Comunei Timișoara de Tâneam. Inițiator, primar, Mărcureț Vasile. Proiectul are aviz de legalitate. Aviz de legalitate. Comisiile? Aviz favorabil. Aviz favorabil. Discuții pe imaginea, domnul primar, mă spune ceva? Discutat în comisie. Discuții? Trecem pe, votăm pe articolul numărul 1. Cine este pentru? Mulțumim. Este votul. Articolul numărul 2. Cine este pentru? Articolul numărul 3. Articolul numărul 4. Și pe total proiectul numărul 2. Mulțumim. 13 voturi. Trecem la punctul numărul 3 de ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii convenției cu CNG Transgaze Media și în vederea exercitării dreptului de uz și servitute legală asupra proprietății private afectate de obiectivul punere în siguranță sub traversare Râu Moldova cu conducta DM 250 Cristești Sărbuneamț în zona localității Timișești, județul Neamț. Domnișoara Proiectul are aviz de legalitate. Comisiile. Aviz favorabil. Discuții dacă sunt pe marginea proiectului de hotărâre. Nu. Trecem la articolul 1. Cine este pentru? Articolul 2. Cine este pentru? Și pe total? Mulțumim. Este 3. Articolul 3. Super total? Mulțumim. Proiect de hotărâre numărul 1. Proiect de hotărâre privind stabilirea datei adunării proprietarilor de teren din Comuna Timișești în vederea alegerii a 2 membri în Comisia Comunală pentru stabilirea dreptului de proprietate privată. Inițiator domnul primar Mărcureț Vasile, domnul secretară. Proiectul are aviz de legalitate. Aviz de legalitate. Comisiile? Aviz favorabil. Favorabil. Amendamentul, domnul... Propun data 23 a 5-a. La articolul 1. La articolul 1 se schimbă data. Schimbă 23 a 5-a. Deci din 15 a 4. De 15 a 4 23 a. Da,
Și următoarea dată, dacă nu se întrunește, care o punem? Ca să stabilim și următoarea. Și următoarea dată Corelație. Sau o lună. Nu la o lună, la mai puține zile. La 2 săptămâni, câteva minute. Uitați-vă un pic în calendar să stabilim ca să... Trebuie stabilit în timpul ședinței datele. Și face amendamentul, să vă pună și data. E 30, nu? Deci 23 a 5-a și 30 a 5-a, da? Zici 30 ca să avem timp, avem ședință înainte de... Da. Da? Dacă se întâmplă, eu... Deci să rămână relugească adunare. perioada asta. Da? Să rămână adunarea Adunare pe... să putem să luăm acte. Da, 30 ani. 30. Pe 30 a 5-a facem adunarea? Da. Și dacă nu Da, se a întrunește, doua, când dacă stabilim? dacă nu se întrunește cu formă la prima. Deci dacă nu se întrunește 23, a doua rămâne pe 30, da? Da. Așa să votați Deci amendamentul. la articolul 1. Da. Îl votăm cu amendamentul. Propune, domnul Dascăl. Domnul Dascăl propune, da? Cine este pentru? La articolul 1. Cu amendamentul domnul Dascăl, da? La articolul 2. Cine este pentru? La articolul 3. Cine este pentru? La articolul 4. Cine este pentru? Și pe total, proiectul numărul 4. Mulțumim. Trecem la proiectul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea editării studiului de oportunitate a regulamentului și a caietului de sarcini pentru fundamentare și stabilirea condițiilor optime de delegare a gestiunii serviciului de iluminat public din Comuna Timișoara de Neamț. Are avizul de legalitate proiectul Aviz de de legalitate, hotărâre. comisiile? Aviz favorabil, domnul primar, mai spune ceva? Trecem la vot pe articolul 1, cine este pentru? Mulțumim. Articolul numărul 2, cine este pentru? Articolul numărul 3, articolul numărul 4 și pe total proiect de hotărâre numărul 5. Mulțumim, 13 voturi. Proiectul numărul 6, proiect de hotărâre privind rezilierea unui contract de concesiune bunuri imobile. Domnul secretar. Proiectul are avizul de legalitate. Aviz de legalitate, comisiile. Aviz favorabil. Favorabil. Discuți pe marginea proiectului. Nu sunt. Propune. Nu sunt. Articolul numărul 1. Cine este pentru? Mulțumim. Articolul numărul 2. Cine este pentru? Articolul numărul 3. Cine este pentru? Și pe total proiectul numărul 6. Mulțumesc. Proiect de hotărâre numărul 6. Proiect de hotărâre prin alegerea președintelui de ședință. Da, având în vedere că expiră mandatul. Păi de aici? Nu la 4. Da. Vă rog frumos să faceți, Perioada. să faceți propuneri pentru înlocuire Perioada și de 3 luni. Perioada 3 luni. Următoarea de 3 Pentru luni. 3 luni. Perioada de 3 luni. Cine este pentru? Și domnul Broda trebuie să facă o propunere? Îl propun pe domnul Vornicu. Și Mihai. Mulțumim. Cine este pentru? Altă propunere? Poate mai sunt propuneri. Poate mai sunt Acum propuneri? sunt propuneri, să-mi spuneți. Nu. Singur candidat. Domnul Broda propune pe domnul Vornicu să puneți la vot. Cine este pentru? În unanimitate. 700 de voturi. Următorul proiect de hotărâre, numărul 7, proiect de hotărâre, numărul 8. Asta e. Proiect de hotărâre, raport de activitatea Poliției Locale de Timișoara pe anul 2020. Din proiect de hotărâre. Poftiți aici. Ridică-te. Înainte de a-i da cuvântul domnului polițist local, Zaharia Gheorghe, vreau să vă aduc la cunoștință, vă rog să mă ajutați, domnul șase secretar, pe o perioadă de 6 luni, Da, prin dispoziția primară, pe perioada de 6 luni, domnul Zaharia Gheorghe este coordonatorul compartimentului poliției locale din cadrul operației speciale. din aceste motive, dumnealui o să... Adică este motivat în plus să ne prezinte raportul. Raport de activitate al Poliției Locale Timișești pentru anul 2020. Potrivit dispozițiilor legii Poliției Locale numărul 51/2010, din hotărârea Consiliului Local Timișești numărul 52 din 5 a 10 a 2012, a fost înființată Poliția Locală Timișești ca un compartiment funcțional, fără personalitate juridică, în cadrul aparatului de specialitate al primarului, care, în conformitate cu prevederile hotărârii Consiliului Local, are următoarele domenii principale de activitate: ordinea și liniștea publică, precum și paza bună, circulația pe drumurile publice, protecția mediului,
disciplina în construcții și afișajul stradal și activitatea comercială. Poliția locală Timișești, prin autoritatea conferită de lege, și-a propus să vină în întâmpinarea problemelor cetățenilor, să reacționeze cu promptitudine în limitele legale și a resurselor disponibile pentru a obține un grad ridicat de satisfacție și implicit pentru a oferi un serviciu public de calitate. Pe parcursul anului 2020, polițiștii locali au desfășurat activități și au avut ca scop asigurarea ordinii și liniștii publice, asigurarea desfășurării în condiții de siguranță a traficului rutier și pietonal, respectarea legislației în domeniul construcțiilor, a afișajului stradal, aplicarea normelor în vigoare pe linie de protecție a mediului, desfășurarea unui comerț civilizat pe raza comunei, asigurarea unui climat sănătos în interesul persoanei, al comunității, exclusiv pe bază și în executarea legilor, a hotărârilor Consiliului Local și respectiv a dispozițiilor primarului. Obiectivele poliției locale pentru anul 2020 au fost creșterea numărului activităților de prevenire, asigurarea climatului de ordine și liniște publică pe raza comunei Timișești, asigurarea fluenței traficului rutier, asigurarea unui mediu înconjurător curat, respectarea normelor cu privire la construcții, respectarea normelor privind activitatea comercială. Despre personalul poliției locale. În perioada 1 ianuarie 2020, 31 decembrie 2020, poliția locală a funcționat cu 4 polițiști locali, funcționari publici. Activitatea de pregătire profesională a polițiștilor locali s-a desfășurat în cadrul ședințelor lunare. Temele de pregătire au vizat toate domeniile de activitate, avându-se în vedere cunoașterea legislației specifice. Modificări legislative nou apărute, instructați de folosirea mijloacelor de apărare din dotare, precum și întocmirea actelor procedurale de constatare. Serviciul Poliției Locale Timișești se desfășoară în 2 schimburi, având intervalul 6-14, schimbul 1, 14-22, schimbul 2. De regulă, în teren acționează patrulă, care este formată din 2 persoane. Patrula execută serviciul de patrulare cu auto specială din dotare în cele 5 state ale comunei, conform planului de ordine și siguranță publică al comunei. Dotarea materială. Pentru efectuarea unui serviciu propriu de calitate, la sesizările cetățenii este necesară o dotare corespunzătoare. Poliția locală Timișești are în dotare următoarele echipamente și accesorii pentru intervenții. Un avocat auto specială de intervenție a Dacia Duster, telefoane mobile, tromfe, cătușe, spray irritant lacrimogene, lanterne, desfășurare necesare activității. Tot în dotarea poliției locale intră și sistemul de supraveghere video-stradală, care are în componența sa un număr de 58 de camere video funcționabile, care sunt amplasate în toate cele 5 sate ale comunei, în anumite zone, pentru a preveni și descuraja fapte și acțiuni antisociale săvârșite de cetățenii din comuna Timișești și de alți cetățeni care ne tranzitează, cât și pentru depistarea și sancționarea persoanelor care încalcă prevederile legale. Activitățile de constatare. Deci, pe perioada stării de urgență de alertă, având în vedere evoluția situației epidemiologice determinate de răspândirea virusului SARS-CoV-2, prin decretul 195 din 16/3/2020 s-a instituit starea de urgență pe teritoriul României, fapt care a dus la aplicarea măsurii de subordonare operațională a poliției locale către Ministerul Afacerilor Interne. S-a dispus includerea și angrenarea personalului Poliției Locale Timișești în cadrul IPJ Neamț, respectiv secția 14 Poliție Rurală Orecheni, în subordinea căruia am desfășurat misiuni de ordine publică și patrulare, verificarea persoanelor carantinate izolate la domiciliu, verificarea modului de respectare de către persoanele fizice și juridice a măsurilor stabilite prin actele normative specifice stării de urgență sau alertă. În perioada stării de urgență și alertă, Poliția Locală a aplicat un număr de 114 sancțiuni contravenționale, din care 103 au fost avertismente verbale, 8 avertismente scrise, 3 amenzi contravenționale. În conformitate cu ordonanțele militare emise de către Ministerul Afacerilor Interne și legii 50/2020. În domeniul ordinii și liniștii publice, Poliția Locală Timișești a desfășurat acțiuni privind prevenirea și descoperirea faptelor antisociale în scopul realizării siguranței publice, constatarea și aplicarea sancțiunilor contravenționale privind încălcarea normelor de conviețuire socială stabilite prin legi și alte acte normative. În acest sens s-a intervenit pentru aplanarea unor conflicte și scandaluri în diferite zone ale comunei.
Astfel, cu ocazia acțiunilor desfășurate, a fost sesizate un număr de 74 de fapte contravenționale, din care pentru 48 s-au aplicat avertismente verbale, pentru 19 s-au aplicat avertismente scrise, iar pentru 7 au fost aplicate sancțiuni contravenționale cu amendă. De asemenea, au fost constatate și un număr de 11 fapte de natură penală, fiind informat postul de poliție Timișești. În domeniul circulației pe drumurile publice, Poliția Locală Timișești a desfășurat acțiuni de prevenire, fluidizare a traficului în anumite locații, la școli, de exemplu, și acțiuni de control rutier, constând în siguranța participanților la trafic, a pietonilor, bicicliștilor, conducătorilor de vehicule cu tracțiune animale, conducătorilor auto, aplicându-se un număr de 138 de sancțiuni contravenționale, din care 126 au fost avertismente verbale, 12 avertismente scrise. În domeniul protecției mediului, polițiștii locali au desfășurat activități de prevenire și informare a cetățenilor cu privire la abandonarea diferitelor categorii de deșeuri în diferite locuri, altele decât cele stabilite, modul de selectare a deșeurilor, respectiv în două fracții, deșeuri menajere și deșeuri reciclabile. Totodată au fost identificate, controlate în zonele periferice ale satelor, au fost intensificate controalele în zonele periferice ale satelor pentru depistarea persoanelor care au aruncat, depozitat deșeuri în locuri aparținând domeniului public. Au fost aplicate un număr de 23 de sancțiuni contravenționale și îndrumarea cetățenilor spre locurile destinate special depozitării deșeurilor. În domeniul disciplinei în construcții și afișajului stradal au fost desfășurate acțiuni de prevenire și control, depistarea construcțiilor edificate fără autorizație de construcție și îndrumarea proprietarilor pentru intrarea în legalitate conform legii 50/91 privind autorizarea executării lucrurilor de construcții. În domeniul afișajului stradal s-a verificat legalitatea, respectarea legalității în privința amplasării materialelor publicitare și amplasarea afișelor electorale în locurile special amenajate. Activitățile pe linie de control comercial. În anul 2020, Poliția Locală Timișești a desfășurat acțiuni pentru depistarea comercianților ambulanți care nu respectă dispozițiile hotărârii Consiliului Local nr. 48 din 26/5/2020, care reglementează desfășurarea comerțului stradal pe teritoriul Comunei Timișești. Totodată au fost verificați operatorii economici la locul unde se desfășoară activitățile comerciale. Au fost aplicate un număr de 48 de sancțiuni contravenționale, dintre care 33 au fost avertismente verbale, 6 avertismente scrise, iar 9 au fost amenzi contravenționale. Alte activități desfășurate de către polițiști locali. Pe parcursul anului 2020, Poliția Locală a mai desfășurat următoare: deplasarea în teren împreună cu polițiștii secției 14 Poliție Rurală Urecheni, unde am acordat sprijin pentru rezolvarea unor misiuni specifice poliției. Deplasarea și însoțirea în teren și deplasarea în teren și protecția personalului din aparatul de specialitate al primarului la efectuarea unor controale sau acțiuni specifice. Deci, polițiști locali au intervenit în teren împreună cu Serviciul Voluntariat pentru situații de urgență pentru localizarea și limitarea răspândirii incendiilor apărute pe raza Comunei Timișești, incendii apărute la vegetații uscate sau izbunite la case sau anexe gospodărești. Monitorizarea imaginilor apărute pe canale de supraveghere video stradale din comună, iar în cazul când s-a constatat abateri de la normele de conviețuire socială, abateri de la legislația rutieră, încălcarea normelor de salubrizare și protecția mediului, acte de comerț stradal neautorizat pe domeniul public, s-a intervenit. Poliția locală a mai desfășurat și aprovizionarea și distribuirea de alimente persoanelor aflate în izolare sau carantinate la domiciliu, atât pe perioada stării de urgență, cât și pe perioada stării de alertă. Considerăm că obiectivele propuse pentru anul 2020 au fost în mare proporție realizate, iar pentru anul 2021, principalele noastre obiective rămân în continuare îndeplinirea atribuțiilor conferite de lege și hotărârilor luate de către Consiliul Local Timișești. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos! Trecem la punctul 9, întrebări, interpelări, petiții, informarea consilierului, domnul primar. O să vă fac eu o prezentare scurtă a anumitor acțiuni care au loc acum în comună la noi.
să vă informez despre anumite situații și la final dumneavoastră să mă întrebați ceea ce vă este cu interes să aflați, să informați cetățenii comuni. O să încep cu situația centralizată pe care o primesc în fiecare zi de la prefectură privind incidența cazurilor de COVID în comuna noastră. Suntem în scenariu roșu, pe locul 2 în județ, cu 22 de cazuri confirmate în ultimele 14 zile. Astăzi a făcut solicitare la domnul prefect, la Comitetul Județean de Situații de Urgență, să ne transmită de urgență persoanele care sunt în izolare pe raza comunei, pentru că am constatat o necorelare a datelor dintre DSP, UAT Timișești, dintre DSP și UAT Timișești, în sensul că o situație o primim pe linie de prefectură și alta de la dumnealor, dar s-a reglementat astăzi. Poliția locală a luat act de persoanele care sunt în izolare pe raza comunei și vor fi monitorizate și vor aplica sancțiuni în același timp, pentru că noi, Comuna Timișești, am urcat într-o săptămână de la partea din jos a clasamentului pe locul 2. Am rugămit la dumneavoastră să discutați cu cetățenii și de această cale îi rog insistent pe cei care sunt în carantină, în izolare, să respecte regulile, pentru că altfel vom deveni un focar. Și sperăm să nu fim supuși carantinării totale. Nerespectarea regulilor ne-a dus în această situație. Bun. Acum am o veste bună, una mai puțin bună. Încep cu aia mai puțin bună. Aia mai puțin bună și chiar foarte rea. Am ieșit acum din iarnă. Drumurile care n-au fost asfaltate sunt într-o situație foarte proastă. Dumneavoastră știți că bugetul nu este încă aprobat. Angajarea în a cheltui bani și a face lucrări de balastare până la aprobarea bugetului nu se poate efectua. Dar o să continui acum cu vestea bună. Vestea bună este că am primit zilele recente această corespondență de la Compania Națională de Investiții către Primăria Comunei Timișești, domnului primar Vasile Mărculeț, referitor la modernizare drumuri de interes local în Comuna Timișești, județul Neamț. Ca urmare a solicitării înregistrate de dumneavoastră cu numărul 3588 din 24/06/2020 și înregistrată la noi cu numărul 13.526 din 26/06/2020, vă informăm că obiectivul de investiții menționat în referință figurează în lista sinteză a subprogramului drumului de interes local și drumuri de interes județean aprobată pe ordinul de ministru numărul 4387 din 22/12/2020. Bun. La ședința trecută v-am adus la cunoștință că licitația privind acei 19 km de drumuri de interes local s-a încheiat, a semnat contractul de execuție, numai că am fost și încă suntem în situația în care contractul de finanțare nu mai este activ. De la ședința trecută și acum și în urma discuțiilor și a deplasării la București, suntem prinși pe fișa sinteză la Compania Națională de Investiții privind aprobarea finanțării prin această societate a Guvernului. Bun.
O să merg săptămâna viitoare la București, să caut soluții, în sensul că să nu mai trecem iarăși prin procedura CNI, care va dura timp, să organizeze iarăși licitația. Am cumva semnale bune că ne vor prelua și procedura și constructorul. Una peste alta, licitația s-a efectuat conform legii. Nu e nicio problemă ca Compania Națională de Investiții să filtreze, să verifice documentația de la A la Z și să semnăm acest contract de finanțare. Acest contract de finanțare, odată semnat, ne pune în situația ca a doua zi să ne apucăm de lucru. Revin la drumurile și situația lor. În proporție de 90%, aceste drumuri, și mă refer la toate satele, tot satul Plăieșă, tot satul Preutești, drumurile care nu au fost asfaltate în Timișești, care nu au fost asfaltate în Dumbrava și drumurile din Zorănești, sunt în acest proiect spre asfaltare. Între timp, am cerut un deviz de la o firmă specializată în lucrări de balastare. Și acest deviz l-am primit ieri. Dacă noi hotărâm să facem reparații de intervenție la aceste drumuri, avem un cost la nivel de comună undeva la 400.000 de lei. Ca să punem drumurile, să le balastăm, să le punem la punct. Eu nu sunt de acord, cel puțin 3 luni de zile, să facem lucrul ăsta. Până nu o să mă edific cu situația contractului de finanțare. Și până nu o să mă conving că nu începem anul ăsta această asfaltare, nu o să execut aceste lucrări. Cu toate supărările care se pot crea. Din două aspecte. Nu putem să balastăm și să pregătim un teren care este într-o situație actuală și funcție de care s-a făcut proiectul, să-l pregătim pentru constructorul care va veni să facă asfaltul. Și să cheltuim și acești bani. Dacă voi constata că Compania Națională de Investiții și Ministerul Dezvoltării nu acceptă procedura noastră închisă de noi și vor relua dumnealor procedura de licitație, pentru că ei sunt finanțatori, atunci vom lua act de situația respectivă și vom decide împreună. Vă cer opinia dumneavoastră. Eu știu că străzile nu arată bine, în același timp bugetul nu-i făcut, încasările sunt foarte slabe. Mă voi lupta în continuare să aduc bani la comună, dar ca să cheltuim 4 miliarde, 400.000 de lei acum, să balastăm străzile și peste 2 luni, 3 luni, să toarne asfalt, nu cred că este. Doi la mână nu e nici legal, pentru că poate să vină Curtea de Conturi și să le impute banii atâta timp cât urmează să asfalteze. Așa că vă rog și dumneavoastră să vă spuneți opinia, rog și cetățenii Comunei Timișești să înțeleagă, să mai avem un pic de răbdare. Dacă o să constat că finanțatorul nu dorește procedura noastră și dorește să rea procedura, asta va însemna că vor mai dura 6 luni și nu se știe dacă începem anul ăsta. Și atunci vom interveni pe drumul respectiv. Deci considerați că 3 luni de zile un răspuns? Domnul consilier, eu am discutat așa cu factori decidenți și n-are rost să ne ascundem. Decidenții sunt oameni politici. Da? Am susținere 100%, dar oricând poate apărea un neprevăzut.
doamna director de la CNI mi-a transmis că există cadrul legal să preia și constructori și tot. Ei, în viitor apropiat, eu consider că maxim o lună de zile pot să vă spun alte lucruri. Dar, ca să angajăm bugetul acum într-o cheltuire a banului, așa cum vă spuneam, de 4 miliarde să balasăm drumurile, condiții în care urmează asfaltarea, nu sunt de acord. În două aspecte. Una, că irosim. Doi, îi facem un bine viitorului constructor. Trei, poate să vină și curtea de conturi, zică dacă tu știi că... Da? Facem un bine și nu e o sumă. O să angajăm, după aprobarea bugetului, un utilaj, un autogreder, care într-o perioadă când este indicat, adică nici prea mare umezeală, dar nici uscat, să le reprofilăm. Asta putem face. O să vă țin la curent cu aspectul ăsta. Dar am jumătate de drum și cel mai greu este făcut. Ce pot să vă garantez acum, dumneavoastră și cetățenilor? Că prin această corespondență vom obține finanțare. Asfaltarea asta se va efectua. Acum, în vara asta, sau cel puțin anul care vine. Dacă ne luăm procedura asta e. Dar atâta timp cât noi suntem supuși spre finanțare, deci o vom realiza. Domnul Grăs, aveți cuvânt. Da. Deci, permisiunea domnului președinte, aș vrea să vă spun următorul lucru. Până va veni marea balastare, marea asfaltare, sau cum îi spuneți dumneavoastră... Domnul Groza, eu am nu, dar trebuie să vă întrerup să vă spun de ce. Spuneți. Ea nu are fundație o notă de asta, până a venit marea asfaltare, până a venit... Este în așa, nu, dar știți, vă spun de ce nu vă pot permite să începeți așa. Pentru că eu vreau să spun, ascultați, ce vă deranjează, eu notă, o simt într-o notă de mi-am cerut permisiunea de la domnul președinte și nu să vă jignesc, nu să fac altceva. Păi nu că e o notă de mișto. Marea asfaltare, marea poveste. Așa, deci dacă o să fie peste 3 ani, peste 4 ani, când o să fie... Eu cred că am fost destul de explicit. Da, și eu vă respect și nu am zis sub nicio formă la mișto. Eu așa mă... Deci nu, vă rog, la modul cel mai elegant, dacă ați înțeles-o așa, îmi cer scuze. Deci eu vreau să... Reformulați noastră. Nu. Dom'le, până o să fie aia 26 de kilometri, când s-a apucat, până o să fie bani, până o să fie, totul este ok, sunt și eu de acord. Eu vreau să vă spun următorul lucru. Deci, ca și domnul consilier Toma, mergem la biserică. Păi, 10 mașini din balast, nu sunt un capăt de țară, domnul primar. Drumurile la Preotești, eu asta vreau să vă spun. Îs rupire, domnul. Știu. Dacă veniți în centrul satului Preotești, este cel mai urât centru din comuna asta. Domnul Groza, iar vă trec. Nu pot. Acum dumneavoastră ce vreți să pozați să spun? Nu. Păi dacă era așa, dar centrul ăla arată din cauza cu așa. Și căminul ăla. Chiar acum, eu înțeleg niște aspecte, dar acum să nu luăm... Să ne dăm parcă noi n-am fost la primărie. Nu luați rău. Dar vă eu, căminul, situația acolo nu mă face... Deci eu îmi spuneți, deci eu am spus, la modul elegant... De drumul sunt de acord, de drumul sunt de acord, dar acum... Și drumurile, și căminul, și tot ce este acolo. Deci eu v-am adus la cunoștință ca un om care mă duc și îmi spune omul respectiv, băi, domnule, ești consilier. Poate cu Toma nu-i zice, dar îi zice și el, dar Toma nu spune. Deci eu nu ca reproș am venit și a zis Consiliul să vă reproșez dumneavoastră. Când aveți bani în buzunar, miliarde, să le scoateți și să le puneți pe masă, băi, uite, facem la Preotești aia, facem la Timișești aia. Deci eu la modul elegant vă spun și cu tot respectul. Deci sunt lucruri care pot fi făcute când o să vină bugetul. Eu m-am adus la cunoștință. Nu că am discutat, pentru că 26 de kilometri de asfalt, ori 7 miliarde, e o sumă fabuloasă, domnule. E o sumă fabuloasă care trebuie... Deci, eu cer scuze, dacă v-am deranjat, îmi cer scuze. Nu m-am deranjat, dar nu trebuie să facem afirmații corecte. Și eu am pretenția când vă aduc și vă informez unele lucruri, să le și receptăm. Adică am fost, cred că, destul de explicit și la ședința trecută și acum și vom aduc la cunoștință situația.
Este adevărat că drumurile comunale, cele care nu au fost supuse asfaltării, arată într-o situație proastă. Dar există un dar mare. Dumneavoastră ce vreți? Să aducem 50 de mașini sau la Preotești și la Dubrava, nu, la Lăiești, nu, la Sorănești, nu, trebuie toate. Dacă luăm hotărârea să cheltuim 4 miliarde acum, în condiții în care se poate întâmpla, și sigur se va întâmpla, nu știm când, să înceapă asfaltarea, nu am nimic împotrivă. Dar eu, primarul, nu angajez să cheltui acești bani până la mijlocul verii. Dacă o să constat la mijlocul verii, nu o să reușesc refinanțarea, o să fac un plus. O să facem o reprofilare. Păi, cum? Dumneavoastră vedeți, nu mai Preotești, dar nu numai în Preotești, este și în Plăiești, și în Zvorotești. Da, domnul primar, mă priviți pe mine ca oaia neagră. Eu și așa sunt unul țină. Dar vreau să vă spun următorul lucru. Sunt lucruri care, domnul primar, deci cu tot respectul, deci nu mă priviți pe mine că am ceva neapărat. Vreau să vă spun o chestie. Un autogreder se poate găsi. Și nu vreau să dau... Dar am spus asta de neori, domnul Groza, că da, autogreder cum să vă spun? Eu ies în sat pe timpul și îmi spun, uite băi, îți place? Păi asta trebuie să spuneți dumneavoastră în sat, exact, eu ce să-i spun omului? Când are bugetul, nu vine bugetul. Vine celălalt și îmi spune, ieri, de exemplu, o venit acasă la mine 2 ani și mi-a zis, băi, ești consilier. Iertați-mă de expresie. Așa mi-a zis, băi, ești consilier. Păi, uite, avem ședință, am să ridic și eu problema, să-i propun domnului primar, uite, nu s-a aprobat bugetul, deci am fost foarte elegant în discuție. Dar vreau să vă spun următorul lucru. Până va veni finanțarea, până va că nu toate se fac așa peste noapte. Că știu drumurile care și cum să aleargă. Eu cred că sunt printre puținii care știu ce înseamnă pas pe la porți. Dar până atunci, găsiți o soluție pentru... Domnul Groza, haideți să vă spun asta. Eu parcă mă așteptam acum să spuneți, domnul primarul vezi extraordinar. E vorba de aproape 4 milioane jumătate de euro. Suntem prinși la finanțare. Înseamnă toată asfaltarea în toate satele. Parcă mă așteptam, spune, domnul primar, bravo, bravo. Mai rezistăm o lună până ai un semnal bun. Dă cu autogredă. Da? Și am spus lucrul ăsta eu, că o să folosim autogredă să ne îndreptăm. 4 milioane jumătate de euro, mi trebuie nouă 100 de ani la primărie să încasăm de la cetățeni. Că bugetul nostru e, știți foarte bine. Da? Avem oameni buni, hai să vă spun altfel. Că eu, câteodată când ești prea pe față și îmi spui adevărul, îți dai că stângul drept. Încep altfel. Am o veste foarte bună. E bună asta așa? Primim finanțarea pe 20 de km de asfalt. Mai rezistăm un pic așa, o să dăm cu autogrederul. Dacă nu începem lucrările în vara asta, balastăm străzile. Așa e mai bine? Mulțumesc. Păi, spun, băi, omule, vine omul și spune, mă duc la biserică, mă duc acolo, uite, boartele astea, sunt 200 de metri, are așa. Păi, mă, când este ședință Consiliu, pentru omul e degeaba, domnul primar. Eu am tot respectul față de care o faceți dumneavoastră, dar omul nu poți să-i spui, bă, eu calc în baltă. Da, hai să luăm baltă. Doamne, uite în buzunar, ce ai în buzunar? N-ai nimic. Dar vreau asfalt, vreau alea, vreau toate odată, dar în buzunar n-ai nimic. Păi când cineva te finanțează, ai un pic răbdare. Eu sunt de acord cu dumneavoastră. Asta, cum să zic, noi acum, de exemplu, dumneavoastră spuneți că m-ați interpretat total greșit. Deci eu am venit și am spus, nu, elegant, eu spun așa, sunt total de acord cu proiectele care se fac, cu banii care vor veni, cu condițiile în care dumneavoastră vă duceți la București și vă chinuiți politic, mă rog, că asta este cu totul altceva. Iar dincolo, spun, domnule, hai să găsim un autogredă, să îndreptăm 4 străzi în Preotești. Domnul Groza, da. Eu sunt de acord. N-ați fost atent ce am spus eu. Da, eu sunt de acord cu dumneavoastră. Dar, culmea ironie, că suntem 3 consilieri de Preotești și numai eu intru în vizorul dumneavoastră. Dar nu. Uitați, haideți să ne lămurim. Nu mă înțelegeți greșit, dar numai eu intru în vizor. Acum fac intrarea la următoarea problemă pe ordinea de zi, din punct de vedere a întrebărilor și a informării. Data trecută, când a fost treaba cu aerodromul, a spus, asta e o poveste. Eu? Dumneavoastră. Nu. A spus,
Să dea Dumnezeu să întâmplă, dar mie mi se pare o poveste. Acum când eu v-am spus... Nu amestecați în lucruri care nu mă privesc. Așa este. Este filmare. Da. Este filmare. Dar acum când eu v-am spus de asfaltare, ați început cu nota mare asfaltare. Normal că eu m-am simțit cumva, la cât muncesc și alerg pe drum, Păi este o mare asfaltare. Dacă la 26 de kilometri și un proiect de 7 miliarde 800 cât costă un kilometru de asfalt, este o mare realizare. Îmi cer scuze, cred că de la dumneavoastră până la mine rezonanța au fost sub altă și am receptat. Eu dacă am greșit, îmi cer scuze oficial. Haideți să depășim În momentul trece mai departe. Haideți, mai am o veste bună, că așa o să încerc. S-a emis autorizația de construcție și ordine de începere a lucrărilor privind platforma comunală pentru depozitarea și gospodăria gunoiului de graj în Comuna Timișești. Valoarea contractată 921.245 de lei. Imediat când se termină platforma, o să intrăm în posesia acelor utilaje. O să fim dotați cu încărcător frontal, tractor multifuncțional, 2 remoși și așa mai departe. Și o să ne regăsim anul ăsta în situația să facem dezăpezire în sistem propriu. Sperăm să nu apară neprevăzute. Deci, neprevăzute rele. Acum, este o informație care trebuie să ne bucure. Sunt bani europeni și o să ne dotăm și cu utilaje și cu această platformă. Acum, altă veste, dacă am început în nota asta, acum ședința, o dăm numai așa, o să cumpărăm lămpi, cum facem buget. Sunt 100 și ceva de lămpi, domnul Vice ne puteți spune mai azi, ca până de sărbători de Paști, să aibă fiecare stâlp lampă. Nu sunt de vină eu, nu sunteți de vină dumneavoastră. Bugetul la nivel național s-a întârziat, știți foarte bine, la Consiliul Județean nu s-a aprobat bugetul, noi nu l-am aprobat. Din cauza asta... Perspectivă? Poftim? Perspectivă cam... Păi perspectivă, ca în fiecare an, stăm după Consiliul Județean Neam să aprobe bugetul ca să vedem ce sume primim. Da. De la finanțe am primit cu 400.000 de lei, mai mult ca anul trecut. Da. Avem problema la urbanism, o să scoatem iarăși postul la concurs. Ne pune și pe noi într-o situație greoaie, dar și pe cetățenii comuni, pentru că orice autorizație de construcție, orice înscris, certificat de urbanism, trebuie să mergem la Consiliul Județean. Să sperăm că la concursul care va urma se va înscrie cineva, că data trecută nu s-a înscris nimeni. Avem o cerere la o persoană interesată să participe la concurs. Ar fi trebuit la ședința de astăzi, pe ordinea de zi, să mai avem un proiect să mai avem 2 proiecte, de fapt. Unul, să emitem o hotărâre pentru Comuna Răucești, în vederea acordării unui teren privind și dumnealor lucrează la studii de fezabilitate cu gazul, în vederea faptului că se va deschide sesiunea europeană să-l depună. Și sunt în situația că trebuie să se racordeze din magistrala care trece pe teritoriul Comunei Timișești. Îmi pare rău, l-am așteptat pe domnul primar, pe reprezentanții de la Răucești, până ieri, alaltă ieri, să ne vină cu documentele astea, să au venit acum. Nu știu când a venit cu ele. În timpul ședinței. Nu putem. La ședința următoare extraordinară o să o punem. Am avut toată disponibilitatea să. Și celălalt proiect care ar trebui să fie astăzi pe ordine de zi, s-a intabulat terenul
în vederea concesionării către firma interesată să execute aerodromul Comunei Timișești. Numai că trebuie să respectăm prevederile codului administrativ, așa este, doamna secretar, prin care ne trebuie un aviz de la... Trebuie să avem un aviz de la prefectură și după aceea să solicităm un aviz de la STS, să vedem că terenul nu este cu siguranța națională, este un aviz care prevede codul administrativ. Sunt două adrese care trebuie să facem și să obținem înainte de proiectul aceste Bun. răspunsuri. Vă aduc la cunoștință că s-au început, s-au reluat lucrările la asfaltarea Timișești-Voronești, după cum ați observat, în vederea recepției finale, la fel în Dumbrava, și în același timp s-au început lucrările la terenul de sport din satul Dumbrava, lucrare finanțată în bani europeni, de la GAL, și cu aportul nostru, de la bugetul nostru. Se continuă lucrările la vestiare sportive. După cum observați, la grădiniță și la dispensar, toată aprecierea pentru constructor se lucrează non-stop. Aștept o corespondență de la ANL privind încheierea procedurii. După cum v-am informat, s-a reluat licitația. Acum s-a desemnat câștigătorul, numai că a contestat cineva. Și sunt în analiză, o să merg la București. Am vorbit deja la telefon. Mi-a vizitat o firmă de proiectare, arhitectură. S-a deschis pe Compania Națională de Investiții, este deschis un subprogram sală de sport. Și am prezentat terenul de la Școala Timișești și la ședința următoare o să vă prezint un draft de propunere a unei săli de sport care cu siguranță nu se va realiza anul ăsta, să obținem finanțarea. Să sperăm la anul, să facem și să realizăm. La căminul de la Preotești, pentru că nici noi n-am avut bugetul făcut, nici Compania Națională de Investiții nu a avut suma alocată ca să demareze procedura de licitații în prim. Deci, cu siguranță anul ăsta va începe căminul de la Preotești. Aștept să vină studiul de fezabilitate privind canalizarea la Preotești. Am luat act despre Plăieșul și Dumbrava. Acum nu vă ascund că nu vine Preotești, știu că nu-i plătit primul SF. Cum îl plătesc, nu avem buget, nu am cum să-l plătesc. Dar este finalizat. Cum aprobăm bugetul, o să fac plată și o să ne aduc SF-ul pentru Preotești și o să-l depunem la finanțare. Ar mai fi să vă aduc la cunoștință. Dacă aveți dumneavoastră să ne Cu problema apei la Timișești, ați vorbit cu apă, da, asta am uitat să spun. Referitor la apă, am fost iarăși la Iași, am discutat două aspecte. Astăzi a fost, să știți, la Iași. Au o problemă la Verșeni. Ei spun că o rezolvă până vineri. Până vinerea care vine. Și se mută pe Dumbrava. Iar problema apei la Timișești, ca să facem acele studii, domnul, care să ne ajute în vederea negocierii, medierii, haideți să aprobăm bugetul, să vedem ce bani avem. Eu deja știu cam ce sumă este necesară pentru. Nu o să putem acum, la mijlocul verii, la o rectificare, ne trebuie o sumă destul de importantă. Altă soluție de a rezolva problema apei la Timișești fără acele 3 studii, nu putem. Ați văzut de asta că noi am aprobat astăzi un raport de evaluare. La ce l-a făcut Corina? La
Da. Deci, nouă ne trebuie un punct de referință. Că ajungi în fața unei instanțe. Te-o prejudiciat apa vitală. Cu cât? Cum? Trebuie să arăți ceva, nu? Deci, fără aceste 3 studii de impact, nu putem pleca la drum. Aceste studii costă bani. Dar asta nu înseamnă că renunțăm. Hai de 10 bani și bani rei. Și acum, ultima chestiune care o omisesem eu, dar este foarte importantă. Cum aprobăm bugetul? Licitația privind lucrările, nu altceva, să începem lucrările la alimentarea cu azi, o demarăm în secunda 2. Sunt supărat că la CFR, ca să obținem avizul, trebuie să fac la fel un studiu, memorie. La drumurile naționale, la fel. La drumurile naționale deja am primit astăzi oferta de la firmă specializată, 17.000 de lei. 170 de milioane. O documentație care eu să o depun la ei. 17.000 de lei. În afară de cât o să ne ceară pe aviz. Că de multe ori stau și mă întreb. Câteodată instituțiile statului arondate Ministerul Transportului, sunt cele mai grele partenerii pentru noi. Deci atâtea cerințe și atâtea, și orice studiu de impact, orice studiu de nu știu care, orice. Că, doamne, dacă am un proiectant, asta e părerea mea personală. Am un proiectant care face un proiect, îi acreditați să facă proiect, doamne, de ce nu le iei pe el de bun? Că a făcut un lucru bun. Și să-și asumi tot. Nu-i buna tău. Faci cu cineva acreditat, parcă a fost pe lună sau pe martie, fac altă documentație, ca să fie agreată de dumnealor, ca să cheltuim bani. Noi, de fapt, din puținii bani care avem, îi cheltuim pe anumite hârtii care să ne ajute să scoatem niște avizii, să obținem finanțări, să facem lucrări de asemenea vergură. Mi se pare total, din punct de vedere, știu eu, tehnic, procedural, total aiurea. Mai sunt interpelări? Aceea situație și cu CFR și... Eu mă repet încă o dată, am mai spus-o la alte ședinții și am rugămintea la domnișoara secretar și chiar la dumneavoastră să studiem un pic cadrul legal. Pentru că chiar m-am săturat. La orice instituție mă duc și cer ceva, chiar propun, da, să consultăm acest aspect, să ne consultăm la alte primării, să emitem hotărâri de Consiliu prin care și când vine CFR-ul să fac ceva, să plătească și ei 17.000 de lei. Să ne plătească nou. Da? Mai mult de atât. Noi când li solicităm lor ceva, trebuie personal să mergi, trebuie să te duci la ușa lor. De la dumnealor primim pe e-mail, telefon, adică abordările mi se par total anapă. Total anapă. Să fim și noi mai scorțoși. Păi, da, cred că așa e. Se plasează niște bani. Vor gratuit, vor pământ, vor una, 7 metri, dar atâta costă sau... Nu imediat, am pus pe ordine. Da, și noi aprobăm gratuit, totul gratuit. Am o propunere. S-ar putea lua act astăzi de Răucești. Vă rog. Domnul primar, aș vrea totuși pe site-ul primăriei mai mare publicitate la toate obiectivele astea care se mai realizează, dar ce se lucrează acum. Să fie un om, să mai arate că totuși noi sunt 4 ani până la lege și totuși să mai fac lucrări în Comuna Timișoara. Nu fac lucrări, domnul. Se lucrează și la asfalt la Timișoara, și la Dumbrava, și la Cămin. Așa suntem noi mai modești. Suntem mai modești, dar când era în campanie electorală, gata, se terminau, atunci se făceau toate din campanie. Dar bă, dă cu campanie și tot se lucrează. Nu se încheia lucrările. Se lucrează, uitați cum stau lucrurile. Am fost ocupat cu treaba la primărie. Nu a fost timp de a ne poza. Dar urmează și lucrul ăsta.
Urmează. Persoana care se ocupa, o problemă de sănătate și tot. Da. Dar urmează într-o săptămână să aducem la cunoștință. Se lucrează. La diverse, domnul Filip Gheorghe are o interpelare. Vă rog, domnul Filip, aveți cuvântul. Bună ziua, mulțumesc de cuvântul. Domnule primar, când considerați că se va finaliza două pastoraluri pe raza comunei Timișești și cine se face vinovat de această întârziere de la 1/1/2018 până în prezent? Da. Să înțeleg că vinovat de această situație se fac cei ce au aplicat legea fondului. Dar nu știți, mă lăsați, mă răspuns, nu știți. Dar așteptați un pic, vă citesc, la urmă dați răspunsurile. Că sunt mai multe, nu mai multe. Și dacă o luăm așa, Haideți să vă răspund obiectiv. hai, da, haideți, luați. Bun, realizarea amendamentului pastoral se realizează în colaborare cu Consiliul Specializat, în colaborare cu Direcția, cu baza de date care avem la nivel. Ținând cont că și aceste documente de chestii bazei și de aspectul că s-au amânat termenul, și mai mult de atât, că sunt niște probleme cu cel puțin două locații la două terenuri ale comunei. Sunt mai multe, nu numai două. Sunt mai multe, sunt două probleme grave. Este o problemă. Ca să știi, este o problemă în satul Dumnezeu, pe strada Fundătura Gării, dar nu... Da. Unde s-a intrat în islamul Gării și urmează să mergem acolo cu firma Rest, numai că perioada asta în potrivit. Nu este o problemă, nu este o problemă. Da? Se lucrează. În ce an estimați că se va rezolva situația tehnico-juridică a terenului de Bălmășie din Salul Dumbrava, ca cetățenii să poată construi casele pe terenurile care le-au închis sau alte construcții de interes național pentru cetățenii din comună. Și restul terenului aferent să fie întreținut așa cum prevede legea, de la 1/1/2007. Haideți să vă răspund, da? V-am spus în nenumărate ori, în Consiliul Local, dar și la ședințe, că problema în satul Dumbrava, adevărul, este problema de la proprietate. Și atunci nici nu întrebați. Revenim și la problema asta. Ar fi mai bine să vă întreb eu, când rezolvați problema de Bălmășie? Perfect. Când mi-a pus întrebarea asta, o să vă spun exact când o să permiteți cetățenilor să vină la ședințele care au fost, care sunt și care... Nu știu, domnul primar, nu dați voie să trec peste aspectul ăsta și revenim la problema. Lăsați-l pe domnul Filip de unul singur, că nu o să poată rezolva nimic. Sunt problemele care vin cetățenii și mi le spun mie, vin către dumneavoastră. Și mai avem timp să ajungem și la asta. Hai să eu titlul dumneavoastră într-o polemică, că sunt săpturi polemica dumneavoastră. Corect. Până cât este valabil, avem de gândire. Dar o văd de ipocrizii ieșită din comun. Și vă spun am acum două sesizări, iarăși, la dumneavoastră, zi de zi. I-a sesizat pe cetățeni, uitați că dau citire. Subsenatul Filip Gheorghe, domiciliat în sat Dumbrava, Comuna Timișești, posesor cu serie, așa mai departe. Prin această sesizare vă informez că numitul Pintilie Mare din aceeași localitate deține un graj cu mai mulți cai, concursuri pe raza sat Timișești. Acel graj este construit în vecinătatea râului Ozana. Bun. Așa, din câte cunosc, bun. Altă sesizare ați făcut-o lui domnul Vițelar, așa mai departe. Dumneavoastră faceți sesizări. Nu, ok, că trebuie făcută treaba asta, dar v-ați sesizat dumneavoastră lucrările competente ale primăriei, că domnul Marius a împrășteat 4 sau 5 de morți de cu noi, pe malul stânga apei Ozana. Și după aia le-a dat cu discul. Și când a venit de la mediu și domnul de aici, nu știu ce, cu terenul, aralul însămânțat, este ok, vă dau citire. Note care au venit de la mediu și de ambele române și peste tot că le-am toate aici. Dar asta mai târziu. Bun. Ați făcut sesizări la Corect, am făcut peste tot și urmează să... Solata de instituții specializate. Avem un dosar 22 pe 2021, care trebuie să mergem împreună și cu cetățenii să dăm
denumire de gata la tot terenul. Să nu fie. Dacă aveți ceva concret... Pentru Consiliul Local, dacă noi suntem Consiliul Local, dacă aveți ceva cu domnul primar, vă trimiți la audiență de aici. Noi care suntem Consiliul Local, și responsabilitatea. S-a specificat aici de toate drumurile, 21 de kilometri a fost discuția din 25. Dumneavoastră aveți calitate de consilier local, întrebați Consiliul Local despre altceva, dacă aveți probleme cu primarul, veniți la audiență. Corect. Dumneavoastră aveți calitate de consilier local să hotărâți dumneavoastră, să ne sugerați cum să facem noi mai Vă rog frumos, nu m-am întrebat așa de des, de rog și așa că nu mă întrebez. S-a discutat în ședința din 25 a doua că sunt 21 de kilometri pe raza comunei Temișești care trebuie asfaltați. Dar drumul de la Urecheni la Dumbrava și drumul de la Dumbrava la Rălucești, porțiunile de drum care trebuie făcute în proiecte comune, alea nu sunt... Domnul Bine, la cât de prezent sunteți în mediul online, cum știți acte, n-ați putut să vă uitați și proiectul ăla că sprins la asfaltare aici? S-a discutat asta. Nu s-a discutat, este public asta. Și drumul spre Urecheni și drumul spre Răucești. Bine, înseamnă că nu m-am uitat pe unde... Păi te-am uitat! E rezolvat. Mai departe. Mai departe. Da, mai departe. E rezolvat. Mai băgat până s-a fost. Deci nu mai discutăm problema de bărmășie, să vedem bătăile. Consiliul Local nu ți postează, suntem toți Consiliul. Se este Consiliul Local, domnul Filip. Cum ți postează Consiliul Local? Venim noi și portăm pământul de bărmășii, ce-ți faci? Haideți să vă explic încă o dată, domnilor consilieri și cetățeni. Treaba asta cu bărmășia și proprietarii este ca și cum într-o familie face o succesiune. Se bagă primarul în succesiunea unei familii? Primăria n-are o bucată de pământ acolo. Da? Cum se poate primăria băga într-un număr de proprietari cu drept să facă reguli? Proprietarii să-și facă regula. Noi intervenim și oprim construcții, când ne ajută și domnul Filip cu sesizări și... E și ușor, știți de ce este ușor? Lăsați-mă un pic. Mi-este ușor acum că nu am la urbanismul. Înțelegeți? Nu am și cum să apucă cineva, am sesiune, adică știm cine s-a apucat de construcție. Domnul Groza, spuneți ce a dat. Nu, să te rog. Nu sunt prieten cu domnul Filip, dar vreau să, apropo de discuția cu de Vărmășia, vreau să vă spun că între Vărmășie, intravilan la Dumbrava, sunt 46 de hectare și 13 ani, prin care, să zic așa, cu oamenii care, o parte mai sunt, o parte mai sunt, să hotărăsc să facă niște case. Oamenii ăștia, degeaba s-a rog spre domnul Mărculeț cu noroi, că n-a nicio treabă. Marea majoritate a construcțiilor au fost făcute pe timpul fostului primar Groza, care este aici. Deci eu mi-asum responsabilitatea la lucrurile astea. Că s-au mai făcut 10-15 construcții, este cu totul altceva. Ce este mai important? Deci eu vă spun ca om. Sunt oameni care, Dumbrava la ora actuală, este satul cu cea mai mare dezvoltare economică. Pensionari, aproape de sat, aproape de oraș, deci este de apreciat. Eu, din punctul meu de vedere ca om, o spun și închei, ca să nu vorbesc mai mult, faptul că se construiește, faptul că se face. Din momentul ăsta, deci nu de acum, deci actualul primar este pus într-o postură foarte urâtă. Deci nu mai poate să lese pe om să mai construiască ceva pentru care reclamați pisitori. Și atunci trebuie să aplici legea. Legea urbanismului înseamnă demolare, amenzi și asta. Și omul zice, cu trebuie ce al dracului ăsta, nu vrea să mă lesă. Și asta vine de la reclamații, vine de la alte lucruri. Domnul Filip, partea lui care o are și dau dreptate cu devălmășia și care e proprietatea în devălmășia oamenilor, dar dacă vă uitați în timp de proprietate a oamenilor, o să vedeți că nu este nicăieri. Unde este hotarul? Deci alea 46 de hectare și uite, domnul Vileaz la Firestrit și eu fost consilier și domnul Vidică. Deci alea le-am stabilit noi împreună cu și domnul Mitluț, a fost viceprimar. Le-am stabilit, băi, vor oamenii să facă casă. Lasă-mă să facă casă. Ce o să se întâmple? Dar în contextul în care ajuți un om să facă, eu sincer să fiu, eu stau la Preotești, dar cunosc situația în devălmășie care este, că de exemplu la Timișoara nu au construit nimeni devălmășie aici la, cum zicem noi, de vale. Că luat apele române. Nu. Da. Deci eu închei,
închei și vă dau dreptate și spun următorul lucru. Trebuie să pună capăt la situația asta, care este angrenat primar, vice-primar, Consiliul Local, care sunt de vărmășii. Punește-te titlul de proprietate, faci asociații și de acolo ieși și îți vezi de treaba ta. Domnul consilier, Așa zice legea. situația e foarte simplă, la modul... Eu am vorbit mai mult decât trebuie, da? Eu nu văd cum ai Ca să fie clar. Da, asta e altceva. Deci când răzvine instituții ale statului, dați-mi voie să vă răspund la răzvine instituții ale statului, în urma sesizării, și sunt colaboratori buni, hai să punem oameni în legalitate, hai să vedem cum face să sprijinim cetățenii, abordarea dumneavoastră, și vă dau un exemplu, au venit doi inspectori la ISC și m-au orientat pe mine când am dat amenzi. Unul singur a fost domnul Țanțu de la Bacău. Pe data de 16, ați zis, pe data de 10 Și am zis, domnul inspector, n-am auzit primarul să fie amendat de ISC, că chiar nu. Doamne, sunt amenințat că dacă nu iau măsuri cu dumneavoastră, îmi face și mie, domnul Filip. Corect. Da? Ei, dumneavoastră înțelegeți aspectul ăsta. Eu sunt pus în situația exact cum a spus dumneavoastră. Mă doare inima când vin oamenii. Oamenii nu știu proceduri legale, fac un ban, cum îl fac, să apucă de o față. Și nu mai pot să-i dau niciun minim sprijin. Pentru că se întoarce împotriva mea. Asta să fie clar. Pentru că noi, între noi, am ajuns, da? Să facem lucruri de genul. Spune, domnule, mai departe. Dar, este un dar mare. Cetățenii din Debămășii au o vină. Și le spun clar. Ei zic așa, dacă am construit și am hotărâri judecătorească și pe construit și pe teren, e gata. Nu este gata. O să trezească la un moment dat că o să aibă nevoie de intabularea dreptului de proprietate. Și până nu o să constituie într-o asociație, ca de comun acord, să-și rezolve treaba asta, o să aibă o problemă. Dacă domnul Filip avea o abordare constructivă, sunt convins că oamenii marșau. Dar nu poți să marșezi, îl chemi în asociație și faci plângi lui Chipeli, faci plângi lui Huțaru, ți-i dau amendă. Deci n-ai cu, adică pe o parte, hai să ne ajutăm, dar îi dai cu biști. Deci, și închei subiectul. Spune-ți voi. Domnul, da, sunteți de acord cu mine că în amenzile care s-au dat, Lurăcășanu, Chiper și așa, încă trei persoane, n-am contribuit cu absolut nimic la nume și prenume. Le-a dat inginerul, constructor care a venit, s-a urcat cu domnul Domnica în mașină, că l-a pus... Asta este care dumneavoastră cu nume și prenume. Domnul primar, nu v-am întrebat, vă rog frumos. Așa, eu n-am dat nume și prenume la niciunul. Avem o Biblie pe aici? Sau este... Domnul președinte, vă rog frumos să mă lăsați să vorbesc. Așa, eu n-am spus cuvintele astea. Când s-a dus domnica Nicolae cu inginerul și a văzut casa lui Acuia, asta, lui Răcășanu, fă la dreapta, sau la dreapta lui, am Gheorghe Țimoraru, dă-i înainte, Acuia, Chipiar Jănel. Ei, și eu am amendat. Dumneavoastră le-a spus la cetățeni că eu am dat numii. Data de 16, dacă data primăria Comunei Timișeni, data de 16, data de 2016, în data de martie, când ați făcut ședința aia publică la școala la Dumbrava și au venit de fiecare instituție a statului. Ce au spus? Nu sunt baze legale ca să se poată rezolva problema. Căutați-vă baza legală. Baza legală care a fost? Să se înființeze asociație, să urmeze cadrul legal, împreună cu primăria, cu Consiliul Județean, cu prefectura, să dea înainte și să rezolve problema. Să se scoată acel teren de premășie, o cotă parte pentru curs construcție și restul să rămână în premășie. A fost obligat cineva că nu vrei. Proprietarii nu vor. Se putea face, cum au venit 25 semnatari pe hârtie, cum au semnat în data de 8 noiembrie 2017. Au semnat, vă rog frumos să... Poftim? Din 25 când m-a întrebat domnul reprezentantul prefecturii, cât sunt din asociații? 3. Și unul, al treilea o să eu nu mai sunt deja, erați 2. Haideți să dăm la procesele verbale la asociație sunt la mine și vă arăt chiar... Domnul Paladin Gheorghe, domnul Paladin Gheorghe care m-a întrebat pe mine în data de 8 martie, nu 8 martie, 16 martie, când a fost ședința la Dumbrava,
Așa m-am dus la dânsul în birou și a zis că n-ai decât pe plângere penală, domnule. Domnul Filip, ai ceva să explic Consiliul Local? Care este probleme în Consiliul Local? Stai așa că vă spun. Nu facem circ, domnule primar. Nu facem circ. Ce este Consiliul Local? Ce aveți să spun? Consiliul Local, uitați acolo. Hai să vedem. Vă rog frumos, te-am întrebat cumva, cum ai discutat? Așa. Am mai adus în discuție în ședințele Consiliului Local dacă era vorba de carnetul ăla. S-a interpretat că carnet de sarcini, nu era cu totul carnet de sarcini, era un caiet de evidența consilierilor pentru ședințele publice care trebuiau făcute la fiecare 3 luni de zile cu alegători. Conform articolul, conform legii 393, articolul 50, spune totul absolut care trebuie la secretară știe mai bine ca mine. Dacă nu citeți... Domnul consilier, dați raportul la domnul Filip. Nu dați raportul la domnul Filip. Nu trebuie să-mi dea mie raportul. Este prevăzut în Constituție și trebuie respectat. Domnul Filip, aveți dreptate. Corect. Și atunci problemele, scuzați-mă, problemele care s-au adus pentru cei 2 cetățeni, pentru președintele la comisia care trebuie să fie înființată, consilierii locali cu hârtia în mână la fiecare raport, uite asta. Și vineam la primărie și spunea, domnul, eu am un număr de 200 de persoane, nu stai să duci în 10. Nu fac acest lucru. De unde știți nu fac? Atunci și eu în comunitate. Atunci și eu la câteva ședințe, știți? Și atunci n-am văzut pe nimeni să spună, da, în perioada de... Consiliul are problema asta ca de pe părere alte. Nu. Vă rog frumos, hai să fim obiectivi. domnul Filip, a terminat? Eu sunt nevoie să iau cuvântul, pentru că simt nevoia să iau cuvântul. Deci, în momentul când s-a stabilit modul în care să fac locuri de casă, să construiesc, nu știu ce, au fost luate hotărârea cu oamenii din Dumbrava. Deci nu au venit cu oamenii la Preotești. Eu n-am casă în Dumbrava. Dar, de exemplu, uite, domnul Vili este aici, domnul fost viceprimar este aici, când ne-am dus și am discutat cu domnul colonel la Floare, cu Nea Costică Băsița și cu oameni care să-și au zis, domnule, n-au avut tinere cum să facă casă. Așa. Și am zis, domnule, hai, hotărâți de comun acord. De ce erau proprietari? Nu eu primăria. Mă iertați că zic eu primăria. Eram primar atunci. Exact cum zice domnul primar, instituția primăriei n-are nicio treabă de vălmășii. Aici este terenul de vălmășie, dar dacă e domeniul privat și dacă vă duceți să-l măsurați, numai așa ca fapt divers, nu știu cât o să coste, îl măsor eu. Așa, să vedeți cam ce înseamnă 46,72 de hectare și ne dă diferența unde este. Că este în prostii terenul de vălmășie, în Dumbrava. Vă spun eu, domnul Filip, dacă vă dăm, aveți să dăm. Deci, eu vreau să vă spun, vedeți, sunt cetățean la Pământ, trebuie să fiu ascultat. Și de 200 dacă e nevoie, dar nu înțeleg domnul probleme. Nu înțeleg, eu înțeleg foarte bine, alții nu înțeleg. Deci, terenul de Vărmășia Voștri este la sud, pădurea statului, la vest, Manoli Sandu, la nord, drumul comunal și la est, de la Mori de la Plăieșu. Asta e de Vărmășia toată. Menționat într-un act din 44, vânzare-cumpărare. Și-s 2 la număr, care le dețin eu, alte nu mă interesează. Dumneavoastră nu aveți acte de proprietate. Poftim? Mi-ați adus dumneavoastră cu numele dumneavoastră cu timpul de proprietate și eu... Când am venit în primărie, pe data de 22 iulie 2012. Dumnealui nu are măcar un act de proprietate de vălmășii. Domnul Filip, vă rog, aveți menționul de la domnul pe numele meu, da, aveți perfectul pe numele meu. Dar străbunii mei, bunicul meu, Mihai Mureanu, maică mea, Ana Filip. Nu e problema Consiliului Local, toate probleme. Probleme personale să le rezolvați în audiență. Domnul, declară ședința de Consiliu.